Așteptați-mă. Nu merge aștept, practic. Am spart valide. Vai, cum merge. Mere rău. Nu mă pute că jos GIF aspirator. Stai un pic. Dar cred că am coborât, dar nu văd nimic. Am crezut, n-am coborât. Dar am crăpat și piatră, cred. Dar sparge-te. Dar sparge-te. Dar sparge-te. Dar nu să sparge. Onia. Dă-te. Cu plăcere. Tu-ți rașcheta, Mati. Dar nu să sparge. Dar nu să sparge. Nu mă mai lovi, că-mi din piață. Au, dar nu da mine. Nici tu. Smoke weed every day. Kraken, gay. Yo, e apă acolo jos. Dar unde-i? Nu se mișcă. Hai de capul. Vin canibalii după mine. Acum asta fac. Așa. E! Ajutor? Arde puța în cuptor? Ajutor? Poți să omori. Ioi. Aia e aici, țigambără. Dar sunt mai multe. Poți să le dau foc. Cum n-au murit? Hai de capul meu cum arată. Te duci lângă ea? La un părșiat. Aha. Sub nicio formă n-am murit. Eu ce m-am speriat că a apărut în fața mea. Așteptăm. Bă, da, unde-i? Unde-i lampul? Found the nice spool. Este lanternă, dar unde? Avea și Ninu. Urât face doamna. Și wow. Are și ceas, roli, zgetăte, bă. Bombe. L-avem pe Jadu, l-avem pe TJ Maz. Toată lumea băiace.